Bună seara, drag copil! Eu sunt tot aici, copacul care spune povești. De data aceasta, vântul mi-a adus o poveste tare delicată despre un melc. Nu orice melc, ci unul mic, timid și foarte tăcut. Melcul trăia la rădăcina mea, printre firele de iarbă care se aplecau blând doar pentru el. În fiecare dimineață ieșea din cochilie, făcea 2-3 pași moi, apoi se întorcea repede înăuntru. Când îl întrebam ce visează, se făstăcea. Nimic, doar stau. Dar eu știam, melcul visa lucruri mari, poate chiar prea mari pentru un trup atât de mic. Visa să ajungă la marginea lumii, să vadă luna de aproape, să aibă o frunză doar a lui, care să-l poarte pe apă ca o barcă de poveste. Dar nu spunea nimic. Într-o zi am lăsat o frunză să cadă chiar lângă el. O frunză galbenă, rotundă, ca un ban de aur al toamnei. Melcul s-a uitat lung la ea și mi-a șoptit: dacă aș fi curajos, m-aș urca pe ea și aș merge unde bate vântul. Am zâmbit în scoarța mea și am spus: melcule, uneori dorințele trebuie scoase din cochilie, altfel nu au cum să prindă aripi și să crească. El m-a privit lung, apoi, pentru prima dată, și-a scos capul complet. Încet, și-a întins gâtul moale și s-a urcat pe frunză. Frunza s-a legănat, a prins un curent de aer blând, iar melcul plutea acum peste iarbă, peste rouă și peste lumina caldă de seară, ca într-un vis pufos. E adevărat, a strigat el cuprins de bucurie. Se poate, chiar se poate. Atunci și-a scos toate dorințele din cochilie și le-a lăsat să alunece în lume, una câte una. Dorințe mici, dar adevărate, să vadă, să exploreze, să se bucure și să nu mai fie doar melcul cel tăcut. De atunci, melcul se plimbă des pe frunza lui purtată de vânt. Uneori vine și îmi povestește ce a mai văzut, iar alteori doarme liniștit, visând cu cochilia deschisă ca o floare. Așa că, drag copil, dacă ai dorințe ascunse în inima ta, scoate-le încet la lumină. Nu contează cât de mici sunt. Dacă sunt ale tale, merită să plutească.
Eu sunt copacul care spune povești și te aștept mereu aici cu o nouă poveste. Noapte bună!